Astăzi am să vă arăt un robinet de bucătărie, apă rece, apă caldă și instant coffee maker. Deci apă fierbinte. Da? Dacă apăsăm butonul ăsta, click în spate. Deci acum vine apă fierbinte pentru cafea instant, pentru ceai, pentru orice e nevoie. Aici avem normală apă caldă și apă rece. O culoare foarte frumoasă. Așa. Blatul. Iar sub, aici, avem unitatea care face apă caldă pentru ceai, cafea. Foarte simplă. Are un filtru aici care se schimbă la 6 luni, la un an de zile, în funcție de cât consumui. O să apară aici pe ecran, pe display. Temperatura setată la 98 de grade. Asta e maximul care ai voie să fie. Nu are nevoie de conexie la scurgere. Acesta e un model mult mai simplu, mult mai ieftin. Intrare apă rece, ieșire apă caldă pentru ceai. Așa. Și asta e. După care mai avem această sink, de nou, cu un clasic on-off. Aragaz de la Nef, mare, otă, aceasta este unitatea pentru apă caldă. Așa, manualul de instalare, instrucțiunile cum se folosește și instrucțiunile cum se curăță. Deci, el vine în pachet cu toate conexiile de care e nevoie pentru a instala acest robinet de bucătărie. Aici cum se instalează filtru, intrare, ieșire, apă caldă, apă rece dreapta, apă caldă stânga. Cum se leagă la robinetul de la apă rece. Dacă e nevoie de altceva, apă caldă, piesele. Spune cum se folosește, cum să-i dai drumul, cât timp să aștepți pentru folosirea de prima dată. Aici, în cazul în care apar ceva probleme, îți spune cum să le resetezi, câtă presiune, dacă e prea mare presiunea, dacă trebuie pus un reductor de presiune. La fel ca oricare alt lucru, îți spune ce se întâmplă și cum se întâmplă și dacă există vreo problemă, dacă n-a fost instalat cum trebuie, dacă e presiunea prea mare în el și așa mai departe. Cel mai bine e să sunați instalatorul care vi l-a montat sau direct la numărul acesta, unde e înregistrat pentru garanție dacă e nevoie.